Bună fete și bine ați la un nou video unde azi revenim în Pain LMS cu un nou video de... Deadly. Da, băi fete, cu Costi. În sfârșit. Bine că de data asta ne-a zis lasă-mă să mănânc. Bă, dar chiar, lasă-mă și pe mine să mănânc puțin. Taci puțin cu... Vino mă încolo, te bat. Hai, stai puțin, să așteptăm. Hai, ok, ne băgăm aici. Uite-mă în spate și încă așa. Deci, în acest video, băi și fete, o să încercăm... La cât rămăsără? La 20 de kilometri, nu? Ok. Stai că mă uit repede pe videoclip la final să văd. Ok. Și azi o să încercăm să batem acel record care avem noi până acum. De cât col cumpăr? Așteaptă. Bă, am filmat doar 15 minute. Bine că am pus pauză. Da, pusărăm pauză. Stai puțin. Stai. Tic, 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 tic. Big back, big back. Big back, big back. Puțin. Bă, să iau eu aurul. Păi? Păi ca să cumpăr shotgun, că deja avem cold la mine. Bă, am făcut nici 30 de kilometri. Păi da, a făcut în 25, parcă. Nu. Am făcut 19 kilometri. Ce ai, mă? Da. Ok, asta trebuie să o facem minim 20, nu? Unde ești? Ce faci, mă? Eu nu mă încoa. Cât coal vrei să cumpăr? Bă, du-te... Nu! Stai că cumpăr eu. Du-te cumpăr shotgun și dă-mi mie. Ok, de unde iau shotgun? Asta că găsesc eu. Aici. La Gunsmith. Oare de unde? Da, și mă tingură. Gata, ți-l luai, șeful. Pe glonțe. Imediat, mă, tai puțin. Revolver shotgun. Ia, mamă. Am luat eu, bă, deja. Că mi-ai... Bine, mă. Băi, Ai luat? Tai puțin. cumpără-le. Ia, șeful, ia-le. Hai. Let's go. N-ai luat, nu lua răcoul. Ba da, am luat eu căul. Da? Tai să iau ăștia, să facem... Tai puțin să punem ăștia. Dacă le pun eu. Abia aștept să mă uit pe videoclip din partea ta, să văd cum îmi iese. Să văd cât de cringe a fost, că la videoclipul ăla m-am cringe-uit în ultimul hal. Fete. Bre, ce faci? Cum adică ce fac, mă? Pusă-i bine. Ce faci, mă? Ce faci, mă? Băi! Bă, pune-te între așa pe parte. Bă, Costi. Intră-mă deodată și pune-mă ăștia, Doamne ajută. Pune-le bine. Dă-mi că le fac eu, că nu știi. Așa. Hai, pune. Băga col. Nu? Hai, bagă-l. Da, că mai am unul. Da. Ok, băi, fete, începem cu clipul, revenim când terminăm cu colul. Ok, băi, fete, revenirăm și ajungem la o casă și Costi a scris ceva, ia să vedem. Dă-i subscribe și like, așa că, băi, fete, haideți, dați acum că suntem la 106 de abonați.
Suntem aproape de... Nu te duc fața lui, el bat pickaxe-ul de aici. Îl duc eu? Ia tu un pick-up. Dă-i pick-up la banda să ai și tu. Stai că îl iau pe... să bag la fiul. Bă, vino mă încoa, nu mă enerva. Bă, vrei să vii mă încoa? Nu mă lasă să-l iau. Lasă-l acolo. Asta e. Bine. Mineral, hai, vino. S-a făcut de noapte. Ok, ajungem la zona safe. E sigur că e zona safe aici? Nu, când o să ajungem. Păi da, dar la 10.000 ajungem. Avem 6.000. Nu cred că ne ajunge foarte mult. Bă! Ai căzut? Bă! Bă, zbor! Bă, da, încerc să intru și zbor! Bă! Costi, deschide-mă asta! O, dar du-i jos, mă doare... Nu am. Rămăsarăm fără o apărare, da? E. Facem la zona safe ceva mai bine atunci decât așa. Da. Acum avem mult. Dar nu știu dacă ne ajunge. Mamă, ce acolo. Dar noi cât știm cât fuel mai avem? Uite, Da. Ajungem. Ok. Ajungem lejer. Ok. Băi și fete, revenim când se face zi și când terminăm de pus jocurile. Ok, băi și fete, revenim și luăm un zombie și îl băgăm la foc, că am vândut din astea Napoleon și ne-a dat numai 5 lei. Dar oricum. Da, să avem foarte puțin coal. Așa că deja s-a adus pe empty. Ei, mergem la... Asta e mineral sau... Nu e nimica, nu? Da. Ok, băi, fete, revenim când ajungem la o casă sau când... găsim ceva important. Ok, băi, fete, revenim, găsim coal și eu mai văd ceva acolo, în spate. Ce e aia? Costi, ce e aia? Costi, ce e aia? E coal. Bă, Costi, ce e aia? Nu știu. Are un pistolar. Nu te duc, te omoare. Mergem și după ce luăm coal, mergem și batem. Cam eu. Da, tu ai și-o. E coal? Hai cum... Bă, mai e. Mamă, șmechere. Hai, să mergem. Bă, da, nu mă las să-l pun. Gata. Hai. Păi era pe un cal, nu? Da. Păi și calul unde? L-am luat. Ok. Asta nu faci pistolarul pe foc. Păi? Poți să-l vinzi. Îți dă 35 de bani. Ok, atunci, ok. Deci, păi poți să-l bagi în sac? Da, dar vreau să-l plimb așa, ca să-l pun direct, să-l welduiesc pe acolo. Ok, băi, fete, revenim. Imediat. Ok, băi, fete, zici ce-ai găsit? Ce-i aia? Laboratorul ăsta, vină cu mine. Ce-i asta? Scoate shotgun-ul, scoate shotgun-ul, stai intră aici. Bă, eu scot shovel. Nu m-am nimica. Nu are nimic. Mamă, ce o să găsim aici? Vină cu mine. Ce-i asta, mă? Ia uite-te pe masă lângă cărți. Ce-i asta? Un creier. Șmecher. Ia să vezi tu cât o să...
Joc mine, să-i tu niște bani. Un creier îți lipsește ție. Și ție la fel. Da, știu. Uite, aurul și astea, ale. Hai să le băgăm. Store. Hai să plecăm. Păi? E noapte. Bă! Stai morți. Nu contează. Să nu fie noapte de vârcolaci, că ăia suntem. Ups. Ce s-a auzit? Costi, Da, ceva. mi-e frică! Mi-e frică! Și mie. Zombie! Dai, Costi, dai! Dai cu lopata în cap. Vino, mă! Mă, dă aici! Hai sus să trec. Dai! Ba, am avut 19 km cel mai mult, așa că am putea să facem 20 acum. Eu cu 20 sunt fericit. Da. Au! Mamă, dar ce-am găsit pe acolo, păcat că aveam noaptea, că puteam mai multe. Dar asta pentru video e important, băi, fete. Dacă nu dați like la ce găsirăm. Adică, exact, a zis și Costi. Dă-i subscribe și like, așa că... Bă, ăla din câte știu, apare o singură dată pe an, din câte știu. Și e cam rar, adică poate să ajung la final că nu mai ai nevoie sau la început. Ajungem la 20 de kilometri, cred. Cu tot fuel-ul care avem. Iau la fuel, că nu trebuie foarte mult. Eu cred că ajung... Da, eu cred că ajungem. Nu știu, cred. Cât costă creierul? Să vezi să costă. Cât costă? Mult. Dar banii îți cumpăr și eu ție un shotgun. Ok, șef. Mersi. Și ne depășim recordul ăsta să vedem. Mă, gata, s-a dus pe empty. Nu e, mai puțin. Și încă nu ne batem recordul. Cum fac? S-a făcut de zi. Stai că suntem... Uite, cal! Cool! Ce norocoși suntem, frate! Suntem cam norocoși, nu? Da. Iau și eu? Sau iei tu? Hai. Deci cât crezi că ne dă pistolajul ăsta? Aici 35? Da. Prima dată vine pistolarul și iei tu banii și în felul ăsta. Sau ba nu. Ascultă, înainte de tot, avem și gold, avem multe. Avem gold, avem de toate. Hai. Dai tu. Până la 20.000 și la 20.000 ne oprim, nu? Da. Băi, fete, băturăm noul record. Stop. Hai bine la Shetty. Bine. Îl lași tu, da, ok. La selling ăla. Dai puțin să-mi bag și eu joc. Tu cât crezi că o să dea aurul ăsta, nu aurul ăsta? Creierul. Eu cred că 1000. Nu știu. 25. Ia, vinde-le tu. Creierul! Numai 25. Vinde tu ăia, să vedem. Bă, și creierul? Nu l-am vândut, încă l-am. Eu am ăștia de aici. Stai. Ok. Pune-mă. Stai, mă, să le iau. God. Ok, bagă. Deci cât crezi tu că dă creierul? 500. Merge mai încolo, că tu crezi că o să vii. Ia. Bine! Ok, hai, ia-mi un shotgun și-mi iau eu glonț. Uite, nu ți-au shotgun, nu ți-au rifle. Care e mai bun. Da, știu. Mersi, șef.
îți cumpări eu separat cearga, nu își cumpări eu straicorul alea separate. Ok. Gloanțele. Glonț. Rifle. Mai dăm, mai iau una, nu? Mai iau una. Bine. Vezi că sunt 30 amândouă. Bine. Ia-le. Ok. Haide. Tu ce vrei să-ți iei? Două. Ok. Două pentru știam. Ce hai să vedem ce mai luăm. Tu câți bani mai ai? Eu am 50. 50. Hai să mergem la General Store să vedem ce găsim. Nu, e... Luăm bandajuri? Nu, calm. Eu ce să ne luăm amândoi un Snake-Oil. Ok. Snake-Oil-ul, dacă ai puțină, îți face viața full și ai și puțin speed. Ok, cumpără tu aia și mi-o bag eu pe asta, o pun aici. Amândouă, de picat. Le-ai cumpărat? Da. Mersi. M-am 40. Nu, ai 140. Eu să-mi cumpăr o armură. Cum adică armură, mă? Ia după mine. Tu de unde ai luat, mă, armura aia? E scumpă, e 100 și ceva. Ok, oricum. Haideți să mergem, băi și fete. Bă, câte lucruri avem. Hai, urcă, unde ești? Michael. Ai luat? Ce ai luat? Mai multe gloanțe. Stai să-mi iau și eu mai multe. Păi câte mai ai? 50. Și mai iau col. Și mai iau și col. Iau și col. Bă, cumpărăți două de alea galbene, că astea sunt gloanțele tale. Eu mai iau una de... Nu. Stai puțin, că dacă eu iau 15, fac 23 și... Să iau două și să iau un col. Da, iau două? Da, și e un col. Dacă mă lasă... Așa. Mă duc să iau col. Și acum... Parcă vin și eu. În partea aia. Ok. Luăm col și suntem bine. Ok. Suntem very good. Dacă luăm 30, ești fericit, șeful? Ce 30 de kilometri? Da, dacă luăm 30, ești fericit? Nu foarte mult, pentru că eu am făcut 50 pe Nightmare și nu mă laud singur. Nu mă laud. Acum vedem. Mi-a dat un nou badge. Nu, dar îți dă puțin de comentarii și după lasă-le să treacă el așa. Să rămână acolo ce trebuie să dea lumea. Ok. Ok, șef. Bă, avem mult. Dar ce? De ce e roșu? Păi, habar n-am. Mamă. Asta înseamnă că e mai greu sau ce? Ok, o să dăm la fuel până ajung... Eu cred că ajungem la 30. Cred, posibil că da. Dă-i în față, nu te lăsa. Dă-i în față, nu te lăsa. Uite, am făcut 23 de kilometri, ne-am depășit recordul. M-am pușcat... Și cineva a râs. Ce m-am pușcat, mă? Că-i dau una acum în cap de-l... Te-am pușcat... O să calc un cal. Cici. E noapte cu vampiri. Ce vampir vorbești tu, mă? Da. Ce, mă? Dai tu, că tu ești lângă el, că dacă nu dau eu în tine. Să să mă fac. Urâtule. Îi dădui eu, că dacă nu... Dacă i-am dat web. Bă, da, cât vin, mă... Ia-uite, era un boss acolo! L-ai văzut?
Da, da, da. Bă, cred că și vampirul se vinde. Da? Da, am nu știu cu cât. Nu știu, poate e mai bine la fiul să-l băgăm. Ce? Nu, că da puțin. Au. Nu, ăia sunt grei, a? Sunt periculoși. Corpurile de vampiri, zombi și de-astea dă foarte puțin la fel. Ha, da? Ok. Ajusărăm! Ne-am bătut recordul, ce să mai... Doamne! Bă, nu mă așteptam la vampiri. Da, sunt 3 fel de nopți în jocul ăsta. Noapte cu vampiri, noapte când vin lupi ăia mari musculoși, 15. Și o noapte cu fulgeri. Cu ploaie și fulgeri. A, da, Fulger luam în episodul trecut. Cred că am murit de fulgeri de vreo 3-4 ori de când tot mă joc. Ce-ți mai e gloanțe? Da. Ok, haide. Hai să dăm rapid, că până se face noapte. Chiar. Poate mai găsim și ceva case. Ne. Și mai și am rifle, tu ai shotgun. Suntem foarte bine. Ok, băi, fete, revenim când găsim ceva important. Ok, băi, fete, deja găsirăm o casă aici. Hai să mergem la ea. Sunt mulți zombi acolo, să știi. Da. Tai puțin, așa, așteaptă. Bun, sunt ai tras. Au! Da. Dar eu zic mai bine să-i băg... Ei, hai să luăm asta, când ne-a dat 5, nu. N-are rost. Tu retemo. Bă, luăm zombiile și le băgăm pe toți la fiul. Nu. Încă nu ia mult, dar îi băgăm și ne ajută puțin. Dacă ăsta îți produs să pun tureta, mă, în ăsta. E gloanțe de tureta asta. Ok. Eu am luat cei 3 zombi și îi bag la... Încă dă foarte puțin, dar măcar ne ajută mai mult. Da. Hai că le pun. Ok. Da, ne-a ajutat. Ok. Revenim imediat. Ok, perfect, venirăm și nu știu ce vrea Costi să facem. Hai să mergem. Hai să luptăm satul. Ok. Ce ne dă bani? Da. Da, bani pentru meniu sau bani în general? Bani pentru meniu și pentru în general. Descurcă-te. Opa! Le dădui. Li dedui tare. Vezi că e unul bun acolo, are un pistol. Ok. Mamă că sunt aici, bai de capul meu. Bă! Au! Mai e un zombie aici, stai că dau una. A căzut dintr-unul un cod când l-ai omorât. Uite, codul. 6. Banca. Ok, hai. Unde e banca? Banca aș trebui... Aici. Ce găsim? Deci... Tot codul și o bag, stai mine zombie. Ok, ți-l zic eu. Deci... Este... 651 6, 5, 1 4. 1, ups, stai, 6. 5 1. Bă, stai că mi-a stat din ciuiește, bă.
Da mie că-l pun eu, dă-mi că-l pun eu, dă-mi că-l pun eu. 6, 5, 5. 1, 1, 4. Gata. Uhu! Ok, hai să le băgăm. Bă, păcat că n-am găsit baunul. Hai. Bă, dar aici nu e coul, aș trebui să fie coul aici, nu? Ok, bancă. Stai puțin că știu eu un life hack. Ce e asta? Holy water! O dai pe pământ și încep să dea fulgere. O iau? Iau, că e bun. Da. Ok. Băi, dar unde sunt banii care ai zis tu că ne dădea? Cine? Hai să luăm și ăștia. E noapte. Unde ești? Unde ești? Hai acasă. Aici. Ce casă, mă, la tren, poate? Da, mă, da, dar eu îi zic casă, lasă-mă în pace. Păi și am mai zis. Opa! E noapte de fulger. Să avem grijă să nu ne fulge pe cap. Dacă ne dă unul... Se mor. Bă. S-ar putea... Ai bandaj. Cred că ai tu, că eu nu mai am. Da, eu am. Trebuie să-ți luăm și ție. Dacă mor eu, trebuie să-mi dai mie. Dă-i în față, urcă, deci dă-i în față. Mamă, nici nu avem fiul aproape. Nu are nimic, cât avem. Cred că ne ajunge pentru toată noaptea. Să sperăm. Posibil. Nu ne ajunge. E o casă aici, mergem la ea? Nu, că e seară, nu. Nu știu, că n-avem încotro, se face deja empty. Dacă ar fi să ne oprim, să nu mai avem fel și ne oprim lângă o casă, e perfect. Mergem și luptăm casă, că nu avem ce face. Dar așa, singurul lucru, stăm în tren, că o să ne fulgere. Stăm în tren și dacă vin zombii, omorâm. Ok, stăm aici, nu? Da, am făcut 35 până acum, e bine. Ok. Tocmai ce-a gerat în tren. Băi, fete, revenim imediat. Ok, băi, fete, ia, uite-te, Gosti. Sunt pistolari, hai să-i omorâm. Pistolari? Eu nici nu-i vedeam. Doar când ai zis, mama, hai să începem filmul, mă gândeam, bă, dar ce-ai găsit? Dai! Nu scap de asta, bă! Cam-i! Ce? Costi, dăm revive! Ia-mi bandajul, uite-te! Aici e! Ia-l! Dăm revive! Darius, am arăt un pistolar. Taci, mă, din gură, că zicea că era mort! Bă! Păi și eu, că eram... E că zicea că era mort! Ce... Doamne. Minciună! Minciună în prăjină! Bă, pistolarii nu-i băgăm pe foc. Bă, ai luat aurul! Da, silver, era silver, nu au. Bă, dar eu aveam aur înainte. Nu mai e. Nu avem. Ba aveam. O să vezi pe filmare. Ok, băi, fete, revenim imediat. Ok, băi, fete, revenim deja. Nu avem, da, Ei, ne ajută. Bagă-i. Băgăm pistolarii pe foc acum. Și continuăm cu drumul nostru să vedem, că deja suntem la 36. Dacă mergem la 40 de km ești fericit? Eu cred că... Bă, e hoargă de zombi în față, de zombi lupi. Dacă mi se oprește acum, murim. Dacă mi se oprește acum. Aha, oleu, ce e aia? Bă, sus pe tren, cât de repede poți. Sus pe tren. Sus pe cabină, pe aia. Sus pe tren. Scoatem pistole și tragem în ei. Ok, dă-te! I-am dat în cap. Maica mea! Trag în el de aici, dau în el de aici. Mort, e mort! Îi dădui de acolo, mamă, ce ștept sunt. Bagă-l pe foc, nu? Am băgat. Ok. Bă, să dă mai mult. Bine, mă!
dacă suntem morți. E, dar cu Darisica nu mori. Ai văzut? Nu? Tot episodul trecut în 19 km, amândoi morți. Aoleu. E un castel! Nu. Fac o bătaie. N-am glonțe. Și tu. Bun. Bă, păstrăm căluțul. Căluțul al meu. Nu te atinge-l. Nu pasă, mă, de căluțul tău. Uite, luptăm o casă, că mai avem puțin și ajungem la safe. Ok. Asta. Ok. E un castel, dar e un castel aici. Ce? Ne băgăm în castel sau nu? Murim 100% dacă mergem în el. Ok. Dai! Doamne ajută, mi-a luat jumpscare. Stai prin pereți. Papa, noapte cu vampiri, dă-i în față. Nu, dă-te, hai să mergem. Bași tot ce ai pe foc și... Mă, cum ți-am zis când ai încărcat? Dă-i în față, că mă stui pe ăsta. Dai puțin. Repede, vine vampir, bă! Uretule. Gata. Aici n-are cum să vină după noi, nu? Aoleu, bă, are cum! Da, dar nu avem ăștia cu arbaletele astea. Ok, hai să vindem. Stai că iau și vampiri, că și ăștia sunt buni. Oi. Hai bă, să vedem cum facem mai mulți bani. Prima dată mă duc vând eu și după vii și tu, ok? Ok. Eu cred că n-am nimic de vândut aproape, dar bine. Primii doi. E că, Costi, tu mi-ai luat toate lucrurile. Ce vrei să-ți fac? Luat. Bă, poți să vinzi holy water-ul. Îl vin? Da. Că nu a... Vezi, mi-ai luat aurul. T-am văzut, mă, că mi l-ai luat. Știam că mi l-ai luat. Bă! Eu uite-l. Dai puțin. Holy water. Throw. Dai drop. Ups. Bă, drop, nu trău. Aoleu. Ok, hai să... Deci iau una de coal și iau două glon. Ok. O să iau. Deci, unde e? Rifle. Ia-ți tu primul și... Ia-ți-le. Cât de unde ai, mă, banii ăia, mă? Cât am luptat prin sat. Păi dacă mi-ai luat toți mie... Asta e, cine moare pierde. Ok, băi, fete, revenim când terminăm sau când găsim ceva important. Ok, băi, fete, uitați-vă la inventariul meu ce full e. Mi-a luat și mai multe gloanțe și acum Costi a luat foarte mult coal, cred că ai luat 6, nu? Pune, hai să vedem. Ok, băi, fete, este plin deja, așa că o să continuăm. Ok, băi, fete, am ajuns la 50! În sfârșit, o să mai iau și eu niște coal și ne băgăm pe drum înapoi. Ok, băi, fete, revenind, suntem deja la 60, suntem, nu? Da. Suntem la 60 deja și aici ne oprirăm să luăm pistolari, unde o să-i vândem, o să luăm mai mult coal și acum eu iau niște horsuri și da, revenim imediat. Ok, băi, fete, revenim și avem multe lucruri, nu știu cum să vă explic, dar avem prea multe lucruri, suntem geniali și revenim când ajungem la 70. Ok, băi, fete, revenim și luarăm lupii ăia mari și băgarăm la fiul, acum avem mult coal aici, când rămânem fără fiul, așa că ne vedem la 70 km. Ok, băi, fete, ajunsăm la 70 de kilometri. Bine! Ok. Revenim când luăm lucrurile.
Ok, băi și fete, cum puteți vedea, avem 10 km și ajungem. Ok, băi și fete, cumpărăm gloanțe, cum avem 10 km și ne vedem imediat. Băi și fete, revenirăm și sunt la final. Ce e, Gosti? Dă-mi rifle ca să poți stai la distanță și îți dau ție shotgun-ul. Bă, gloanțele. Ok. Imediat îți dau. Rifle ammo. Gata. Dă-i în față. Băi și fete. Eu sunt față. Ajută-ne! Vine Darius după voi! Bă, câte minute mai avem? Mai avem 10 minute. Au! Ce facem? Îmi dau în față? Dă-te jos, nu! Nu, de ce te-ai dat? Unde ești? Costi, m-ai lăsat singur! Da. Nu mori! N-am ce să fac! Frate! Viața, frate, de darea. N-am! Da dui! Bă, puși, arată-mi ce faci, deschide ea. Costi, nu pot! Ce tot îmi zici? De ce îmi zici să-ți dau self-revive? Nu pot! N-am ce să fac, că trebuie să dau coleg la iteme și n-am cum! Fugi undeva, fugi. Frate! Costi, ce tot? Eu? Să prei, să nu mai dai față. Trebuia să cobori, să înțelegi ce să faci. Asta e, mai încercăm altă dată. Eu am fost Costi, a fost Darius, pa. Bă, frate, Costi. Bă, ești fete, nu știu ce să zic. Bă, deci tu îmi zici mie că plăti 45 de robux degeaba. Ce? De ce îmi zici să plătesc? De ce? Asta e ce mă enervă. Aveam o mică șansă. Asta e, bă, și fete. Mersi că v-ați uitat la acest episod de Dead Rails, unde aproape câștigăm. Dacă vreți mai multe videouri de Dead Rails, dați-o mai like și subscribe și vedem în următorul video. Ba!